Primăvara într-o carieră solo, Sasha Late revine cu o piesă specială pentru publicul vorbitor de limbă rusă. Nastoiașie este o piesă de dragoste, în spatele căreia se află o întreagă echipă de creație. Este o piesă nouă, este o prezentare atât și piesei, atât și videoclipului. Este prezentarea mea ca artist, că niciodată încă n-am făcut. Este prima mea prezentare ca interpretă solo. Piesa mea se numește Nastoiașie. Este piesă în limba rusă despre sinceritate, despre adevăr, despre oameni adevărați. Videoclipul a fost filmat pe parcursul a 4 zile în mai multe locuri din țară. Sasha a savurat din plin din căldura soarelui și frumusețea plajelor din Moldova. Piesa mi-a ajutat sigur să adun ca un produs final Central Project. DJ Michael Rani a făcut mix și mastering. Lucrez cu label Ragoza Music și iată, cam cu băieți. Clipul a fost filmat la noi în Moldova. Să știți că la noi în Moldova sunt foarte locuri pitorești. La Malovata am filmat. Malovata, da, acolo este tare frumos și noi în primul rând am crezut că o să mergem peste hotare, în România, undeva pe aproape, dar am fost și am văzut localități și am văzut că da, e ok aici, de ce nu filmăm niște cadre frumoase. La eveniment au ajuns și alte vedete care au venit să o susțin și să-i ureze succes în carieră și, bineînțeles, în dragoste. Eu, de fapt, foarte rad за Сашку, що вона не стоїть на місці, а двигається вперед, знімає нові кліпи, нові пісні записує. І ми будемо всі вместе держати за неї кулачки. Мені подобається, що вона настояща. Мені кажется, пісня їй під статі. Вона дійсно настояща. Таких людей дуже мало в нашому шоу-бізнесі, і пускай у неї все вийде. Я врав за урез Сашей. Nu știu, o carieră foarte bună, este foarte, foarte talentată și foarte, foarte bună la inimă. Îmi place să comunic cu ea, este foarte simplă. Să știi, eu o cunosc de mult, încă din la un proiect la care a participat undeva vreo 7 ani în urmă. O cunosc și vreau să spun că tare s-a schimbat, adică s-a schimbat look-ul, dar înăuntru tot a rămas fata cea care o cunosc, fata cu un suflet foarte frumos. A fost frumos, nu cred că a fost pastă.